Bună ziua! Vă mulțumesc că ați venit. Eu mă numesc Dumitru Rusu, sunt reprezentantul Asociației BACU, Birou pentru Arța și Cercetare Urbană, și astăzi vom lansa proiectul Frontul de Apărare al Mării Negre, care este o extensie a proiectului Defense Architecture sau Arhitectura de Apărare, lansat acum câțiva ani, în 2019, care a fost un proiect care s-a ocupat cu identificarea și protejarea obiectivelor din jurul Bucureștilor, adică fortificațiilor create în perioada secolului XIX, secolului 20. Și astăzi, împreună cu invitații noștri, unul dintre invitații este inginerul Răzvan Bolba, reprezentantul Romanian Military Archaeology, și domnul inginer Leonard Drogostaischi, dar care nu este prezent cu noi astăzi, pentru că n-a putut să vină, este din zona Banatului și a transmis înregistrarea pe care o să o difuzăm un pic mai târziu. Deci, prin urmare, o să avem prezentări în această seară, deja e aproape seara, începe să se întunice. Și prima prezentare o să fie despre baza de date și harta interactivă, plus o publicație, un pliant pe care l-am creat pentru proiectul Frontul de Apărare al Mării Negre. După aceea o să înceapă o prezentare al lui Răzvan. Te rog să spui câteva cuvinte, cum o să numească prezentarea. Sigur, în prezentare o să detaliem puțin clasificarea tipurilor de lucrări pe care le putem întâlni pe litoralul Mării Negre, deoarece sunt mai multe tipuri și sunt destul de neînțelese până la momentul de față, nestudiate riguros, ceea ce vom încerca să remediem prin activitatea noastră. Bine, în regulă. Deci, dar despre asta un pic mai târziu. Eu o să încep cu câteva date istorice și sper să nu vă plictisim cu ele, dar trebuie neapărat să vi le spunem. Deci, sistemul românesc de fortificații din zona Mării Negre, care includ Sulina, Sfântul Gheorghe, Vadu, Corbu, Constanța, Tuzla, 23 august, 2 mai, Vama Veche și așa mai departe, are valoare arhitecturală, chiar dacă perspectiva istorică face ca el să nu fie perceput ca un patrimoniu valoros, ci mai curând incomod. În prezent este dificil să se facă aprecieri cu privire la necesitatea și rolul sistemului de fortificație a României realizat în anii 1939-1944 sau perioada de după război 1950-1956. Cert este că dezvoltarea armată și pregătirea teritoriului pentru apărare erau absolut necesare. Fortificațiile au fost realizate pe coasta românească a Mării Negre, concomitent cu alte obiective de infrastructură, edilitare și administrative, într-o perioadă foarte scurtă. Mai întâi împotriva forțelor URSS, în perioada 39-44, iar după cel de-al doilea război mondial, 1948, când au început planificările și proiectarea propriu-zise, până în 1956, când au fost edificate. Și acestea au fost făcute împotriva forțelor NATO din zona Turciei și se numeau linia lui Stalin, sau linia de fortificație a lui Stalin, care a fost și în zona Banatului. Proiectul Frontul de Apărare al Mării Negre a fost realizat în timpul celui de-al doilea război mondial împotriva forțelor sovietice. Ca idee, în acest sens, alianța cu Germania a dus cu sine, de exemplu, amenajarea unei baterii de coastă germane la sud de Constanța, în zona localității Lazu, bateria Tirpitz și a bateriei mobile Lens-Bruno, montată pe calea ferată. În zona Mamaia Sat, pentru care în iarna anului 1940 au fost aduse la Constanța 6 tunuri de calibru 280 mm, provenind din rezervele pentru cuiresatele germane din clasa Nassau, din primul război mondial. Un număr de baterii de coastă existau în România încă din perioada interbelică. Prima dintre acestea fusese montată în poziția numită Tataia, în anul 1926. Aici facem o mică introducere de cum au apărut sau când au fost prima dată construite bateriile în zona românească. Dispunând de 4 tunuri Armstrong de 152 mm provenite de pe distrugătoarele Mărășești și Mărești și 2 tunuri de 76 mm.
Tot în anii 1920 au fost elaborate studii pentru amplasarea de baterii pentru apărarea Constanței și a zonei de litoral de la nord la sud de port, în urma cărora au fost declarate de utilitate publică și expropriate terenuri de la Midia, Viile Noi, Constanța și Agigea. Totuși, în 1940, când a fost desființată apărarea fixă maritimă și a fost construit divizor artileriei de coastă, încă nu se finalizaseră lucrările la toate bateriile preconizate. În 1942, odată cu lucrările de modernizare, făcute cu consilierea din partea germanilor, au fost schimbate și denumirile bateriilor. Bateria Tataia a devenit bateria Tudor, secția Faro Roșu a devenit Rareș, bateria Vii a devenit Brâncoveanu și bateria Gigea Elizabeta și multe altele. După război, toată zona de coastă a fost reamenajată conform directivelor sovietice, începând cu lucrările de proiectare din 1948 și închid cu construcția propriu-zisă în perioada anilor 1950-1956 a bateriilor de coastă. Lăstunul, Ștefan, Mircea, care acum Midia, sau care a fost Midia, Ovidiu, Zisă și uzina electrică, antiaeriana Poarta 5, Elizabeta, care a fost denumit după aceea Crișan și așa mai departe. Tot în 1956 a fost constituit regimentul de artilerie de coastă, odată cu finalizarea lucrărilor la toată linia de apărare, Vadu, Constanța, Agigea, Tuzla, Vama Veche și altele. După numai 10 ani, în 1960, regimentul a fost desființat, iar tunurile au fost dezasamblate. Iar de atunci până în prezent, în mare parte din construcțiile de apărare, inclusiv buncările, au fost trecute în administrarea ISU, asta mai recent, ca ulterior să fie abandonate. Realizarea de către România a unui sistem de fortificații pe coasta Mării Negre în perioada anilor 1939-1944, în al doilea război mondial, și imediat după, în 1950-1956, trebuie analizat în contextul militar internațional al epocii. În configurația actuală a zonei de coasta Mării Negre, structurile militare sunt la o distanță relativ mare de zonele de locuit, dar în același timp sunt amplasate și în zone de litoral, unele pe plajă sau parțial în mare, aspect care le-ar putea facilita integrarea în circuitul turistic. Dar sunt și cazuri în care structurile militare sunt proprietăți private, de exemplu, sau concesionate. Situația se prezintă astfel. Aproape în toate cazurile, cazemate au fost sau mutilate cu intervenții majore sau fiind transformate în restaurante de plajă sau locuințe de vacanțe. Unele dintre ele au fost chiar folosite pentru spații de depozitare, cum ar fi cazul de la hotelul, nu mai știu exact cum se numește, hotelul din Constanța. Cea din partea de dreapta jos. Da, dreapta jos este folosită în prezent pentru, nu știu, o locuință de vacanță. Noi când am fost în vizită acolo, am găsit o persoană care dormea pur și simplu într-un pat în interior. Adică bine, n-am intrat, dar se vedea de afară. Și cea de sus, deci primele două poze de sus se folosește pentru un restaurant. Deci practic a fost transformată într-o construcție, de fapt a fost construită și un etaj deasupra, pur și simplu. Nu știu dacă are autorizație. Adică aceste lucruri trebuie verificate împreună cu autoritățile locale sau... Un număr important de structuri militare sunt astăzi abandonate, fără vreo utilitate anume și de obicei pot fi vizitate. Aceste structuri militare abandonate ar putea fi deschise pentru publicul larg, devenind puncte de atracție în care se pot desfășura activități conexe. Sau ar putea fi folosite în circuite turistice în cadrul unor muzee amenajate, de exemplu, împreună cu administrația locală. Un exemplu în acest sens ar fi valorificarea bateriei tot din Franța, din zona Nord-Pas-de-Calais, unde a fost realizat Muzeul Zidului Atlanticului. Dacă privim situația economică și politică din prezent, există un mare risc ca aceste structuri militare să dispară. Multe dintre ele sunt într-o stare avansată de degradare sau au fost mutilate irreversibil, fără a lua în considerare valoarea lor arhitecturală. Scopul nostru este să revitalizăm acest patrimoniu, atât de tipic pentru structurile militare, cazemate, baterii,
posturi de comandă, turnuri telemetrice și așa mai departe. Nu numai dintr-o perspectivă simbolică, ci și din contextul social și cultural al perioadei în care au fost create. Pe de altă parte, putem observa că interesul pentru acest tip de arhitectură este în creștere. Succesul platformei Defense Architecture, inițiat de Asociația Baku, în 2014, include un grup pe Facebook și un profil pe Instagram. Până acum am adunat aproximativ 50.000 de utilizatori. Tendința online e în creștere și interesul membrilor de pe platformele online ne-ar încuraja să extindem inițiativa într-o bază de date, o hartă interactivă și o aplicație mobilă. Harta sistemului de fortificații Defense Architecture și extensia nouă, frontul de apărare al Mării Negre, este o mică parte din cercetarea aprofundată a asociației Baku, desfășurată în perioada 2014-2024, pe întreg teritoriul României, dar și pe zona de litoral. În acești ani, Baku a întreprins activități de cercetare, identificare, monitorizare, protejare și includere în inventarul asociației a clădirilor din patrimoniul militar, cu intenția de a le introduce pe cele mai valoroase pe lista monumentelor istorice. Cercetarea extinsă a programului Defense Architecture poate fi accesată online pe defensearchitecture.org sau prin intermediul aplicației Defense Architecture, care vă va îndruma către platformele Google Maps pentru a identifica obiectivele și pentru a le vizita, de exemplu. Aplicația este disponibilă online deocamdată pe Apple Store și va fi și pe Google Play în curând. Deci ele se pot accesa de pe un smartphone sau de pe orice telefon care are această posibilitate. În cele din urmă, editura Baku, deja responsabilă pentru apariția mai multor publicații dedicate patrimoniului construit în general, dar ne axăm mai mult pe secolul 20 și cel care este în pericol, a reușit să publice harta ghid în varianta tipărită. În România, harta frontul de apărare al Mării Negre. Harta fortificațiilor din frontul de apărare al Mării Negre cuprinde 26 de obiective împărțite în 8 secțiuni, după configurație: baterie de artilerie de coastă românească, baterie de artilerie de coastă germană și tipologia de cazemate, care au fost construite după anii 50. Cazemate tip 1, 2, 3, 4 și lucrări speciale, care este tipul 5. Și două cazemate speciale, de fapt, cele care sunt din zona cazinoului. Deci ceea ce vedeți aici este o hartă reprezentativă și mai jos este coperta. Harta reprezentativă are coduri QR care sunt conectate la baza de date și harta interactivă și se poate accesa foarte ușor pentru a le identifica. De asemenea, împreună cu colegii noștri, cu Răzvan Bolba și cu Alex Bucur, care nu este prezent astăzi, dânsul are niște probleme medicale și n-a putut să vină, am lucrat împreună la această propunere de tipologie a acestor cazemate construite după al doilea război mondial. V-am spus pentru care au fost construite sau proiectate probabil de o echipă de specialiști din Alianța Sovietică. Deci probabil că era un comandament sovietic care făcea toate treburile astea, pentru că aceleași exemple se găsesc și în Banat și o să vedeți în cele ce urmează în prezentarea domnului Drogostaischi. Așa. Aici se pot vedea obiectivele care sunt cuprinse în hartă, sunt împărțite pe secțiuni, exact cele pe care vi le-am deschis, și se pot accesa cu coduri QR pentru a fi vizitate și, eu știu, pentru cei care sunt interesați de subiect, ar fi o chestie, cred că, foarte valoroasă. Și scopul hărții este de a atrage atenția asupra unicității și valorii acestor structuri militare și, nu în ultimul rând, de a susține eforturile Asociației Baku de a le clasa ca monumente protejate sau de fapt a propune o variantă prin care acestea pot fi incluse într-un circuit turistic sau o parte din ele pot fi refuncționalizate, dar toate lucrurile astea pot fi făcute împreună cu autoritățile și cea mai mare parte dintre ele, mă refer la cele abandonate, nu mai sunt astăzi
să zicem, în administrarea MAPN-ului. Dar sunt pur și simplu ori parte a autorităților locale, ori parte din, eu știu, încă mai sunt în administrarea ISU. Oricine este pasionat de această perioadă istorică ar putea să se alăture cauzei noastre prin hashtagul Defense Architecture. Toate locațiile din patrimoniul militar vor fi incluse în această platformă, permițându-se astfel să fie accesate de oricine este interesat. Lor li s-a adăugat harta interactivă, arhitectura de apărare, frontul de apărare a Mării Negre. Deci, și aici vorbim și de aplicația mobilă. Deci, o puteți găsi accesând defensearchitecture.org și de acolo o să vedeți două pagini care vă transmit către două proiecte. Primul inițiat în 2019, care a fost cercetarea pentru fortificațiile din jurul Bucureștiului, și proiectul care îl lansăm acum. Toate împreună, adică proiectul care l-am lansat acum, includ în jur de 40 de structuri militare. Ne-am gândit noi că sunt cele mai reprezentative, dar ca idee, pe litoral se găsesc și în prezent, cred că, dacă nu mă înșel, sunt peste 300-400 de obiective. Aproape 500. Sau aproape 500. Tot ca parte a efortului de conștientizare al proiectului a fost concepută și expoziția România, harta frontului de apărare al Mării Negre, ce include 8 panouri cu fotografii a unor lucrări reprezentative pentru arhitectura militară din zona Mării Negre. Profităm de ocazie pentru a mulțumi zecilor binevoitori care ne-au oferit ajutorul pe parcursul deplasărilor noastre în regiunile din țară și, în ultimul rând, dorim să menționăm că proiectul Arhitectura de Apărare, Frontul de Apărare a Mării Negre, a fost cofinanțat de AFCN, căruia îi mulțumim. Și ca și concluzie, printr-un demers inițiat de Asociația Baku, se urmărește includerea în lista monumentelor istorice a structurilor militare din zona Mării Negre, clarificarea situației juridice a unor dintre ele și refuncționalizarea obiectivelor, prin includerea celor mai reprezentative în circuitul turistic și cultural. Adică în viitorul apropiat se pot crea discuții cu autoritățile locale, inclusiv cu unele poligoane care sunt încă în administrarea MAPN-ului, pot fi duse tratative pentru a organiza, eu știu, muzee în aer liber și a se crea un circuit turistic cu obiectivele cele mai interesante de pe litoral. Deci astea ar fi câteva chestii. Și acum, ca să înțelegeți un pic de unde am plecat, aceasta este lansarea proiectului inițial din 2019, care a inclus fortificații din jurul Bucureștiului, inclusiv de pe zona Focșani-Nămăloasa. Deci, practic, toată zona respectivă este, până în prezent, adică conține tot felul de obiective militare care au fost construite în perioada războiului, primului război mondial. Și această bază de date a fost creată în 2019 și, practic, ce am lansat astăzi este o extensie a acestui proiect, dar conține o altă perioadă. Ideea e că la primul proiect, la lansarea acestui proiect, noi am discutat și de clasarea a unei serii de obiective, cum ar fi bateria 1-2, Mogoșoaia și transformarea în extinderea Muzeului Militar Național. Lucrările respective au fost făcute împreună cu generalul Ion Cerăceanu, care nu mai este astăzi printre noi. Colegii aici de față, printre altele și Alex Bucur, din câte știu eu, tot îl cunoștea. Deci, practic, noi cumva ne-am întâlnit un pic mai târziu, dar lucram în același timp la același subiect. Și ce vreau să spun, că în momentul de față toate documentațiile pentru clasare încă sunt în lucru și în viitor apropiat vor fi depuse pentru a fi incluse în lista monumentelor istorice. Deci una este bateria 1-2, care este deocamdată în administrarea MAPN-ului, și mai avem, aici sunt câteva planșe și câteva imagini, deci practic fac parte din dosarul de clasare. Bateria 90 Cățelul, care în prezent este
în administrarea parcă a primăriei Glina, cu care deja avem câteva discuții și s-ar putea să, nu știu, să avem o propunere pentru a crea acolo o zonă în care să fie organizat un muzeu și să se discute cumva mai aplicat toate subiectele care țin de partea asta de istoriografie și patrimoniu militar. Acum nu știu dacă va fi folosit doar pentru muzeul militar sau eu știu, da, deci se pot găsi diverse variante. Da. Asta tot sunt câteva imagini acolo. Așa, și ce mai vreau să vă spun? Deci această hartă, da, pe care am pregătit-o noi, toate desenele care sunt aici sunt create de artista Ala Rusu, care printre altele este și sora mea. Da, asta trebuie menționat un pic, că după aia se supra pe mine. Da, așa. Și astea au fost câteva chestii pe care am vrut să vi le relatez. Dacă mai sunt întrebări, la sfârșit o să facem o mică dezbatere. Și în momentele următoare te invit, Răzvan, să continui tu cu un pic cu detalierea tipologiilor și poate să dai câteva exemple și Sigur. mai aplicate. Da? Avem și mai detaliat. Ok, te rog. Ok. Se vede? Se vede. Bun. Astăzi prezentarea mea se va referi la fortificațiile litoralului Mării Negre. Am denumit-o Între mit și adevăr pentru că sunt destul de multe mituri și chestiuni înțelese greșit despre ele și aș vrea să le clarificăm astăzi. Dar voi începe cu un mic disclaimer. Prezentarea mea este o variantă condensată a unui articol la care lucrez cu Alex Bucur, cu care trebuia să și susțin prezentarea și care din păcate nu poate fi astăzi aici. Așa că o voi prezenta singur. Dar important să știți că există un articol unde se va vorbi mai pe larg decât ce urmează să vorbesc eu astăzi și care va apărea în 2025. Bun, foarte pe scurt despre ce vorbim astăzi, le luăm pe rând. Vreau să ating în primul rând de ce ne interesează pe noi asta și de ce ne-am apucat să scriem articolul ăsta. Ca ulterior să luăm pe rând toate tipurile de obiective, în primul rând bateriile de coastă, care sunt un subiect oarecum paralel și trebuie tratat ca atare, și ulterior cele trei faze de construcție ale cazematelor, anume cele din al doilea război mondial, cele de anii 50, care sunt cele mai numeroase, și cele de anii 80. După care vom vorbi foarte pe scurt despre ce înseamnă ele astăzi și ce pot să însemne sau ce vrem noi să însemne ele în viitor. Foarte pe scurt despre mine, am 10 ani de cercetare în domeniul istoriei militare, a câmpurilor de luptă, diverse obiective de fortificații, în principal în cadrul Asociației Române în Military Archaeology, dar și împreună cu alte grupuri de interes. Bun. De ce ne-am aplicat cu atâta atenție asupra acestui subiect? În principiu, presupun că oricine a fost pe litoralul românesc în ultimii, nu știu, 40 de ani cel puțin, a văzut cel puțin pe una dintre plaje un asemenea edificiu și orice persoană care ar fi curioasă să afle mai multe despre acest subiect, la o documentare sumară pe internet, în primul rând va găsi opinii foarte divergente și în al doilea rând de unde știe că ce scrie acolo este corect. În principal, opinia publică a memorat că aceste cazemate ar fi germane din al doilea război mondial, ceea ce este fals, dar este bazat pe niște adevăruri, și anume, cu toate că avem edificii germane din al doilea război mondial,
ca de exemplu Tirpitz și alte amplasamente de tunuri antiaeriene, acelea arată diferit și sunt în locații diferite. Iar mergând mai departe, există într-adevăr cazemate, edificii, baterii de coastă din perioada celui de-al doilea război mondial, dar acestea nu sunt cele mai numeroase pe care le vede publicul larg. Și atunci este de datoria noastră ca specialiști să facem o lucrare mai academică și să facem în primul rând o clasificare a acestora pe generații. Și după cum spuneam, voi începe cu bateriile de coastă pentru că deși sunt tot niște lucrări de fortificație până la urmă, ele sunt un subiect paralel. De ce? Artileria de coastă, în esență, aparține de marină, deci de Ministerul Aerului și Marinei, care, la fel ca și navele marinei, se ocupă de un inamic care își desfășoară activitatea și se află în apele teritoriale. În momentul în care inamicul ăsta deja este pe țărm, marina nu prea mai are ce să facă, cu atât mai mult artileria de coastă. Deci, cazematele de infanterie de pe litoral și bateriile de coastă de pe litoral, deși sunt ambele din beton și ambele din război, nu deservesc aceleași scopuri și nu le putem pune în aceeași categorie. Mai mult decât atâta, la fel ca și la amplasamentele de infanterie și la bateriile de coastă avem două generații. Și atunci, din nou și aici trebuie să detaliem puțin. Și pentru prezentarea de astăzi am ales un studiu de caz, probabil cea mai cunoscută dintre aceste baterii, anume bateria Elisabeta, după denumirea ei veche, sau Crișan. Bateria a fost construită în 1932, deci înainte de conflict. A avut 4 tunuri de Saint-Chamond. După tradiția din marină, majoritatea artileriei este bazată pe tunuri vechi scoase de pe nave în momentul în care ele se rearmează și tunurile respective devin tunuri care trag de pe țărm. Bateria fiecare tun avea un amplasament betonat și un amplasament de adăpost pentru servanți și pentru muniția acestora. O să le vedem imediat în niște fotografii. Mă rog, apa a trecut prin al doilea război mondial fără foarte multă activitate. În 1948, pentru că avea o denumire foarte monarhistă, a fost redenumită în bateria Crișan. Și în 1953, în cadrul lucrărilor de reorganizare a apărării litoralului, și bateriile de coastă au fost refăcute și au primit tunuri de 130 de mm de tip B-13. Acestea au fost în număr de 4 și 2 dintre ele au fost construite efectiv suprapunând bateriile vechi. 2 dintre ele au fost construite de la zero pe niște locații noi. Ceva mai puțin din organizarea bateriilor, însă turnul telemetru și parțial amplasamentele pentru tunuri sunt lucrări tip, ceea ce înseamnă că le întâlnim și la turnurile telemetru doar la 2 din cele 4 baterii, dar amplasamentele le întâlnim la toate bateriile, dar le mai întâlnim și la alte baterii din cuprinsul Europei. Și după cum spuneam, să ne uităm puțin și la poze. În această fotografie, care este de pe acoperișul Institutului Biologic Marin, am marcat cu săgeți poziția celor 4 amplasamente betonate și, deși nu este vizibil în poza asta, anexat lor sunt și adăposturile subterane. În spatele bateriei putem observa barăcile pentru trupe, magazii și alte lucrări care deservesc bateria. Și în aceste 4 imagini putem observa organizarea bateriei din perioada respectivă. Clădirea care se vede în fundal este sanatoriul TBC, care există și astăzi. Iar în imaginea din dreapta jos putem vedea una din cele 2 intrări în buncărele adăpost pentru servanți și muniție, despre care vă spuneam.
Și dacă veți fi atenți în imaginea din stânga jos, în spatele servanților, se observă un zigzag din beton, care este exact conturul acestei intrări. Deci, ca să vă faceți o idee, intrarea era undeva la 3-5 metri sub nivelul de călcare. Bun, și aceasta fiind organizarea din cel de-al doilea război mondial, trecem la organizarea din anii 50, care, după cum puteți vedea, arată destul de diferit. În imaginea din stânga sus sunt surprinse 3 dintre cele 4 amplasamente de tragere, și al 4-lea este identic. Și mai observăm în 2 faze de construcție turnul de telemetru, care a fost construit semi-mascat, adică i s-a anexat o clădire ca să-i mascheze cumva destinația, dar în orice caz conturul este foarte clar și încă se distinge. Și după cum vă spuneam, acest tip de turn de telemetru este o structură tip și anume îl întâlnim și la alte baterii, ca de exemplu în România, la bateria de la Corbu, sau în alte amplasamente de baterii de coastă care erau tot cu turnuri de 130, dar erau puțin diferite ca organizare, din Polonia, Albania, Estonia, Letonia. Deci avem certitudinea că această structură este o structură tip. Bun, terminăm cu bateriile de coastă, ne întoarcem la subiectul principal, cazematele de infanterie. Am inclus în acest grafic toate datele pe care le avem despre numărul structurilor din fiecare tip și veți observa foarte ușor de ce cazematele din anii 50 sunt cele mai numeroase și cele mai întâlnite în ziua de azi. Și în fotografii și pe litoral sunt cele mai vizibile, cele mai palpabile, cu atât mai mult cu cât din numărul lor total au supraviețuit cam 2/3, adică aproximativ 470 de cazemate, de obiecte. Și să trecem ușor prin ele. În principiu, în 1943, pe măsură ce frontul deja începea să meargă din ce în ce mai prost, a avusese loc momentul Stalingrad, trupele din Caucaz deja se retrăgeau, ajunseseră chiar la Crimea. Deci Uniunea Sovietică deja recăpăta accesul la porturile de la Marea Neagră și implicit din aceste porturi puteau amenința foarte ușor litoralul românesc. Deci cei de la Comandamentul Geniului au făcut un studiu prin care au analizat care ar fi cele mai vulnerabile zone din punct de vedere a unui desant și au propus modalitățile de fortificare ale acestora. Aceste locații sunt în număr de 6: Portul Tașaul, Năvodari, plaja Mamaia, Portul Constanța, plaja Agigea și Mangalia. Lucrările au început în 43, dar majoritatea au avut loc în 44 și în luna mai ele deja erau construite, armate și date în folosință. Din planul de 105 cazemate s-au realizat 93. S-a renunțat la cazematele de la Mangalia pentru că nu au fost incluse în bugetul inițial și nu s-a mai realizat. Dintre care au fost 60 de lucrări de tip monolit și 33 de lucrări din grinzi. Problema este că astăzi, din aceste cazemate, care totuși erau destul de numeroase, mai avem existente în teren 5, probabil 6 lucrări de tip monolit și absolut nicio lucrare de grinzi, ceea ce este destul de trist. Toate lucrările care au supraviețuit sunt în sectorul Constanța, deci în celelalte sectoare n-am reușit să mai identificăm nimic. Asta în principal și pentru că erau multe lucrări de grinzi acolo. Și paradoxul face că noi avem planurile de la cazematele propuse, dar nu toate au fost făcute conform planurilor. Și de la cele la care avem planuri,
ele nu mai există și de la cele care mai există, la majoritatea nu avem planuri, pentru că nu s-au făcut conform. Și în imaginile atașate putem vedea cele 5 cazemate despre care vorbesc. Prima, cea ilustrată în colțul din stânga sus, este înglobată în faleză, undeva în dreptul clădirii Comandamentului Forțelor Navale. În dreapta sus avem 2 cazemate surori cu tragere de simplu flanc, adică fiecare trage într-un anume flanc și sunt poziționate la colțul falezei. De asta s-a și ales soluția cu 2 cazemate simple, pentru că unghiul e prea mare și o singură cazemată nu poate să acopere unghiul respectiv. În colțul din stânga jos avem probabil cea mai cunoscută dintre cazematele din această zonă, și anume cazemata de la Casino, care este și singura la care avem planuri și care a fost realizată după planuri. Și aș vrea să menționez că noi în ziua de astăzi vedem doar unul din cele 2 nivele ale cazematei. Mai este un al doilea nivel, ceva mai jos. Astăzi este acoperit de stabilopoz și beton. Iar în imaginea din colțul dreapta jos vedem la colțul parcării de la poarta 1 unul din colțurile unei cazemate de infanterie, care în efect ea mai există, dar nu avem acces la ea și nu este complet vizibilă. Și sperăm, nu știm exact, dar sperăm că nu este afectată de construcția clădirii și a celorlalte elemente din zonă. O a 6-a cazemată, care nu știm dacă mai există sau nu, era lângă clădirea The View, care este clădirea mare din imaginea din dreapta jos, care știm că a fost afectată în timpul reconstrucției clădirii. Nu știm dacă mai supraviețuit ceva sau dacă a fost distrusă total. Deci, din generația cazematelor de al doilea război mondial, doar asta am reușit să le mai identificăm în locațiile în care ele erau planificate. Bun, trecem mai departe la a doua fază, cea a cazematelor din anii 50. Și, bineînțeles, în lumina noilor alianțe politice în care România se afla, în special datorită disensiunilor dintre blocul sovietic și Iugoslavia lui Tito, care era destul de nealiniată din punct de vedere politic și era considerată un stat ostil, s-a decis să se fortifice granița cu Iugoslavia de către toate țările din sfera sovietică, România, Ungaria și Bulgaria. Însă, în România, fortificațiile nu s-au rezumat doar la granița respectivă, ci au avut loc același tip de fortificații și pe porțiunea Dunării de sus, deci Dunărea din zona Curburii, ca să zic așa, și, bineînțeles, pe litoralul Mării Negre. Acum, motivele politico-militare pentru fortificarea litoralului sunt un pic greu de înțeles, pentru că lucrările au început în anii 50, Iugoslavia nu avea acces la mare și Turcia adera la NATO abia în 1953, deci încă n-am găsit exact motivația politică pentru ele, dar este de reținut că toate aceste 3 sectoare de cazemate de anii 50 sunt contemporane și mai mult decât faptul că sunt contemporane, aceleași tipuri de cazemate pot fi identificate în cele trei zone. Dintre cazematele de pe litoral, din cele 676 de cazemate construite, care s-ar putea să fie mai multe pentru că datele sunt doar din intervalul 1951-1953, astăzi am identificat 409, deci aproximativ 2/3 din numărul total, în sectoarele pe care le-am atașat în partea dreaptă. Interesant că pentru sectorul de la Valea Neagră, care este localitatea Lumina astăzi, nu am găsit nicio cazemată, dar nu este neapărat de mirare, pentru că în zona respectivă, în special în zona Mamaia Sat, au avut loc dezvoltări imobiliare masive, mai ales în ultimii 30 de ani, și parțial
este posibil ca și canalul Poarta Albă Media să fi deranjat destul de mult organizarea inițială a lucrărilor. Bun, trebuie spus că aceste lucrări sunt de mai multe tipuri, nu se rezumă doar la lucrări de infanterie și sunt de mai multe tării și de mai multe feluri de organizare. Noi am identificat și am propus o clasificare a acestor lucrări în funcție de, să spun, destinația lor. Cele de tip 1, care se văd în colțul din stânga sus a graficului, sunt locașe circulare, deci ele pot să acopere cu foc aproape 360, majoritatea 360 cu o mică excepție care are doar 270. Ulterior, avem cazemate cu tragere simplă, care au o singură ambrazură de tragere și de cele mai multe ori au tragere frontală, dar avem și cazemate cu simplu flanc. Ulterior, avem cazemate cu tragere dublă, adică au două ambrazuri și de cele mai multe ori au tragere de flanc. Avem momentan identificat un singur tip de cazemată cu tragere triplă, adică cu 3 ambrazuri, 2 pe flanc, una frontală. Și mai avem și lucrări speciale. Lucrările speciale care înglobează și puncte de comandă și poziții de suport pentru arme antitank, pentru aruncătoare, pentru posibil și apărare antiaeriană, deși nu am identificat clar dacă au avut o destinație de genul, dar putem presupune. Iar clasificarea noastră este momentan la versiunea 1.3 și credem și sperăm că, cercetând mai departe și celelalte două zone de fortificații, să putem să avem o imagine mai completă și să adăugăm alte structuri la această clasificare. Dar pe majoritatea obiectelor pe care le-am descris, deja le-am identificat și în cele două zone. Bun, iar a treia fază, cea a anilor 80, este în directă legătură cu construcția canalului Dunăre-Mare Neagră, mai exact a construcțiilor anexe pentru canal, și anume a portului Midia și a portului Constanța Sud. De altfel, odată cu construirea portului Constanța Sud, s-a făcut și extinderea digului de nord de la Constanța și a digului de la Mangalia și aceste zone conțin de asemenea aceste aranjamente pentru cazemate. Cazematele sunt de două tipuri și de cele mai multe ori sunt postate în pereche în niște degajări trapezoidale ale digului și din analiză am observat că anumite din aceste trapeze au fost finalizate, deci avem cazematele montate și pregătite, dar avem și locații unde observăm construcția trapezelor, dar cazematele nu s-au mai montat. De ce? Pentru că odată cu schimbarea regimului în 1989, chiar dacă lucrările pentru dig s-au continuat, aceste lucrări s-a considerat că nu-și mai au sensul și s-a renunțat la ele. Aș mai menționa că la cele două structuri de anii 80 pe care le-am identificat, avem o cazemată cu o singură ambrazură, care este evident un post de tragere, și avem destul de multe semne de întrebare despre scopul celei de-a doua tipologii de construcție, care nu are niciun fel de ambrazură și este și destul de mare. Toate au o gaură circulară în tavan care a dus la speculații cum că în această deschizătură s-ar fi montat o turelă. Este foarte posibil și are sens ca să avem o poziție de sprijin de artilerie, dar momentan această teorie nu poate fi nici confirmată, nici infirmată. Nu am avut acces în mod direct să măsurăm o asemenea structură și încă nu putem spune mai multe despre ele. Da, bun. Și într-un final aș vrea să spun două cuvinte și despre viitorul acestor edificii.
ce putem face noi pentru a proteja aceste edificii și mai ales dacă trebuie să facem asta, pentru că mulți ar considera, de exemplu, că niște lucrări de anii 80 nu se pot înscrie la un obiectiv istoric sau că, nu știu, lucrări de anii 50 sunt prea puțin importante pentru istoria națională pentru a fi păstrate. Dar aș vrea să nu uităm că aceste structuri care sunt, exceptând bateriile de coastă, aceste structuri se întâlnesc doar în România. Sunt un produs a gândirii militare românești, cu influențe, fără influențe, nu discutăm, dar ele sunt ale noastre și deci ele fac parte din patrimoniul tehnic național. Și chiar dacă astăzi mai avem 400 de cazemate doar pe litoral, asta nu înseamnă că ele o să rămână acolo tot timpul. Și dacă nu facem niște eforturi pentru a proteja câteva dintre ele, cele mai reprezentative, cele mai bine păstrate, cele mai accesibile, s-ar putea ca peste nu foarte mulți ani numărul lor să se împuțineze foarte mult, ele să se degradeze, pentru că nu e așa, sunt în aer liber și implicit, da, trebuie făcute niște demersuri în protejarea lor, în special a celor de al doilea război mondial, dar nu numai. Și împreună cu Dumitru și cu Alex vom încerca să facem măsurile necesare pentru a alege măcar câteva din aceste obiective pe care să le protejăm. Cam asta a fost prezentarea mea. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă sunt întrebări, putem discuta după sau mă puteți contacta ulterior. Da, o să mai includem acum și prezentarea domnului Dragostaischi. Da, și sigur. după aia discutăm. Dacă sunteți de acord. Îi dăm drumul de aici. Îi dăm drumul de aici. Și boxele alea, da? Dăm și un full screen imediat. Ultimul val, 1950-1956. Inutila povară a liniei de fortificații construită la granița cu Iugoslavia în județul Timiș. Prezintă Leonard Dorogostaischi, membru Arheovest și al Societății Române pentru Astronomie Culturală. Ultimul val cuprinde o prezentare a liniei de fortificații construită între 1950 și 1953, în timpul conflictului dintre URSS alături de țările de așa zisă democrație populară, împotriva Iugoslaviei titoiste, de către unitățile de geniu al armatei române, cu suportul consilierilor sovietici, la granița de vest a României, în principal pe teritoriul județului Timiș. Ultimul val, pe teritoriul județului Timiș, prezintă peste 2000 de amplasamente formate din diferite tipuri de fortificații, adăposturi individuale, cazemate, dispozitive fortificate de apărare antiaeriană, poziții de amplasare a artileriei grele, linii de tranșee și noi unități militare. Au trecut 70 de ani. Ce e de făcut cu resturile rămase? Merită inventariate, reutilizate în alte scopuri, distruse sau parțial conservate ca să ilustreze această perioadă istorică? Vom face o scurtă introducere în contextul politico-militar postbelic din regiune. În urma Tratatului de Pace de la Paris, România, alături de Bulgaria și Ungaria, sunt considerate țări învinse și, pe lângă datoriile de război care trebuie să le plătească țărilor învingătoare, printre care se numără și Iugoslavia, trebuie să-și reducă drastic armatele și dotarea acestora. Florin Constantiniu și Adrian Pop redau în cartea lor Schisma Roșie cele 4 surse de tensiune în relațiile dintre Iugoslavia și URSS, sau mai precis între Tito și Stalin, cei doi conducători totalitari comuniști. Revendicările teritoriale ale Iugoslaviei față de Italia
în special portul strategic Triest, Federația Iugoslavo-Bulgară, controlul iugoslav asupra Albaniei, sprijinul acordat comuniștilor greci. Toate aceste probleme se puteau răsfrânge asupra relațiilor Uniunii Sovietice cu anglo-americanii și Stalin nu voia ca ambițiile unui satelit, fie și el exemplar, să perturbe în vreun fel marea politică a Kremlinului și să genereze un nou conflict cu lumea capitalistă pentru care evident nu era pregătit și în care ar fi riscat cel puțin tot ceea ce câștigase la sfârșitul războiului. În cadrul întâlnirii între Stalin și liderul comunist iugoslav, Andrija Hebrang, din 9 ianuarie 1945, Stalin trage concluzia, ca urmare a cererilor iugoslave privind anexiunile teritoriale, se creează o situație în care veți fi în relații dușmănoase cu România, Ungaria, Grecia. Aveți de gând să vă bateți cu toată lumea? Nu are sens să creați o astfel de situație, ne relatează Milovan Gilas în cartea sa, participant la această întâlnire. În momentul în care trupele URSS ajung în contact cu partizanii iugoslavi, Stalin decide să cedeze armatei iugoslave în 1945 200 de tancuri T-34 pentru început, ca apoi, până la izbucnirea crizei iugoslave, aceasta mai primește încă circa 200 de tancuri. După izbucnirea crizei, armata iugoslavă primește ajutor din partea Statelor Unite ale Americii, un important ajutor în armament. De notat că pe teritoriul României, forțele sovietice dețineau circa 200 de tancuri, cele mai multe grupate în Banat, la Arad, Timișoara, Lipova și Ineu. Deci în zona Banatului, armata sovietică a fost în 1950 la cel mult paritate cu armata iugoslavă. Se observă dinamica efectivelor militare sovietice în perioada crizei iugoslave în vecinătatea frontierelor și totodată că ele, cu toată creșterea, nu reflectă eventuale planuri de atac asupra Iugoslaviei. Armatele Ungariei, României și Bulgariei, din toate punctele de vedere, efective, pregătire, motivație și dotare, nu constituie în niciun fel o amenințare asupra armatei iugoslave, care era la un nivel net superior. Creșterea efectivelor armatei sovietice la granițele URSS, deși semnificativă de asemenea, nu reflectă o pregătire pentru ofensivă, ci mai degrabă pentru apărarea granițelor Ungariei, României și Bulgariei. Hărțile care prezintă desfășurarea armatei iugoslave ne arată că, la rândul ei, aceasta e orientată spre apărare, concentrarea de trupe fiind mai mare în vestul țării, la granița cu Italia, pentru a nu fi tăiate liniile de aprovizionare cu aceasta în cazul unei invazii sovietice și a aliaților săi. Iată dispunerea armatei iugoslave în viziunea generalilor maghiari. De fapt, armata iugoslavă, conform hărților precedente, are o cu totul altă desfășurare, iar pozițiile pe care le ocupă denotă că e pregătită pentru defensivă. Pentru ca agresiunea asupra Iugoslaviei să aibă loc în perioada cuprinsă între toamna anului 1950 și primăvara lui 1951, trebuie îndeplinite câteva condiții preliminare pentru armatele Bulgariei, României, Ungariei și URSS. Să aibă loc cel puțin o întâlnire a conducătorilor politici a celor 4 țări implicate, legată de proporția participării și ce se întâmplă după ocuparea Iugoslaviei. Cu siguranță condusă de sovietici, să fie numit un comandament, această acțiune extrem de complexă trebuie sincronizată între armatele celor 4 țări. O evaluare a necesarului de forțe, număr de efective, armament, pregătire și o măsuri de mărire, completarea acestora în timp util. Asigurarea bugetului unei astfel de operațiuni și a logisticii necesare. Niciuna din aceste condiții nu a fost îndeplinită până la moartea lui Stalin și nici nu au fost puse pe ordinea de zi a întâlnirilor conducătorilor țărilor democrațiilor populare.
După experiența cu Iugoslavia pe care a înarmat-o, Stalin era destul de reticent ca imediat să înarmeze armatele Ungariei și României, noile state comuniste fiind departe de a fi consolidate și exista un risc real ca și acestea să întoarcă la rândul lor armele. Pe de altă parte, ar fi încălcat și tratatul de pace de la Versailles și nici URSS, după pierderile din timpul războiului, umane și economice, cât și stadiul înarmării sale nucleare, nu ar fi fost capabil să susțină un nou conflict. Stalin a acționat pentru o înlăturare politică de la conducerea Iugoslavia lui Tito, care ar fi avut costuri infinit mai mici din toate punctele de vedere. Din fericire, nu a reușit acest lucru. Incapabil să producă schimbarea în Iugoslavia și de teama unei amenințări de pe teritoriul acesteia în direcția Europei Centrale, s-a decis construirea unor linii de fortificații pe teritoriile Ungariei, României și Bulgariei. Doar România a avut capacitatea să construiască fortificații de-a lungul frontierei cu Serbia, de la ieșirea Mureșului din țară și până la cetate în județul Dolj, pe o lungime de circa 400 de kilometri. Construcția de fortificații are o îndelungată tradiție în istoria armatei române, în perioada imediat premergătoare celui de-al doilea război mondial, în vestul României, la granița cu Ungaria, așa numita linie Carol, și a celor de la Poarta Focșanilor de la Curbura Carpaților. Dar pe lângă partea de proiectare și execuție specifică a armei geniu, există și partea de trupe specializate care să opereze aceste fortificații, echipate cu mitraliere, tunuri antitank și armament antiaerian, și să asigure logistica specifică care în România a îmbrăcat forma de organizare a brigăzilor de mitraliere și fortificații. Primele două, înființate în 1939, care ulterior vor participa la lupte pe teritoriul sovietic până la Stalingrad. Cele două hărți prezintă luptele de la mijlocul lui septembrie 1944 din timpul celui de-al doilea război mondial. El atestă direcțiile de înaintare ale trupelor germane și maghiare pe teritoriul Banatului și, desigur, au fost luate în considerare în timpul analizei și proiectării liniei de fortificații de la începutul anilor 50 ai secolului trecut. În proiectarea și realizarea sistemului de fortificații s-a ținut cont, bineînțeles, și de experiența obținută în timpul celui de-al doilea război mondial de armata sovietică, în cazul liniei Stalin din jurul Kievului sau a celor din întrândul de la Kursk. Se observă o standardizare a tipului de fortificații, utilizarea lor în configurațiile dorite în funcție de necesitățile și condițiile locale. Linia de fortificație mai lată în zona sudică, acolo, unde natura plată a terenului permite mai ușor acțiuni mecanizate de învăluire. În nord, linia mărginește latura de vest a câmpiei înalte a Vingăi, străbătută de văi largi, măștinoase, greu accesibile pentru tehnica de luptă. Rețeaua de căi ferate joacă un rol extrem de important în logistica operațiunilor militare. Datorită lipsei unui pod peste Dunăre în Banatul sârbesc și a existenței a doar două poduri peste Tisa, e greu de imaginat posibilitatea unei ofensive de anvergură a Iugoslaviei înspre România. În continuare, vom prezenta mai întâi câteva imagini cu fortificațiile care controlau accesul la nord-vest de Timișoara pe drumul național 6 din direcția Sân Nicolau Mare. Iată o imagine satelitară a unui grup de fortificații. În stânga o cazemată de observație și comandament și în dreapta două amplasamente antiaeriene și un depozit de muniție și servanții acestora. Iată și câteva fortificații la sud de același drum național, în vecinătatea localității Becichere cu Mic. Ele apar ca niște mici pete albe în centrul imaginii.
Această cazemată nu prezintă ambrazuri, doar o intrare. Posibil să fi servit ca nod de comunicații, punct de comandă sau, de ce nu, depozit de muniție. Iată și cel mai mic tip de cazemată, cel pentru o pușcă mitralieră. Această cazemată este un amplasament de artilerie și cuprinde pe lângă spațiul acoperit pentru turn și două încăperi închise cu uși de fier, una pentru muniție și a doua pentru servanți cu o intrare în șicană. Se observă tavanul din metal al acestora. Iată și interiorul încăperii pentru servanți. Iată și un amplasament de obuziere grele la circa 3,5 km est de linia de cazemate anterioară. Se pot observa și 3 cazemate destinate apărării acestui amplasament. O imagine declasificată din 1967, efectuată de un avion de spionaj al Statelor Unite, în care apare o unitate militară de încartiruire a trupelor destinate apărării liniei de fortificații în nord-vestul localității Becicherecu Mic. Aici au fost aduși în 30-31 octombrie 1956 studenți arestați care au participat la mitingul de solidaritate cu Revoluția din 1956 din Ungaria. O bună parte din ei au fost condamnați la 8 ani de detenție, efectuând în final 6. Una din cele mai interesante situații este cea de pe dealul Șumig, un nec vulcanic care domină câmpia Gătaiei. Pe vârful acestuia se găsea Nevul Mediu, în timpul regatului ungar, o importantă cetate, sediul unui comitat, iar rapoarele acestuia spre sud, un important târg medieval, Mezosömlă. Punctele albe din imagine sunt cazemate și observăm că pe deal sunt circa 20, iar în fața lor se distinge o altă linie de cazemate. Dealul Șumig, văzut dinspre nord, se pot observa 4 cazemate. Imagini ale cazematelor de pe versantul sudic al dealului Șumig. Vederea unei cazemate cu o ambrazură. Aspecte din interiorul unei cazemate. Umanizarea interiorului unei cazemate. Servanții nu dispuneau de încălzire sau electricitate. Cazemată cu 2 ambrazuri și una cu observator, probabil echipat cu periscop. Se observă cum pozițiile domină peisajul. La epoca construcției, pe deal erau întinse plantații de viță de vie, cazematele erau parțial mascate de vegetație. Imagine satelitară a unui foarte probabil câmp de instrucție. Se observă cazemata în centrul meandrului și în jurul acesteia mai multe aliniamente de tranșee. La începutul prezentării ne întrebam ce e de făcut cu resturile rămase. Merită inventariate, reutilizate în alte scopuri, distruse sau parțial conservate ca să ilustreze această perioadă istorică? Din punct de vedere militar surprinzător, ele au valoare. Chiar dacă pozițiile lor sunt cunoscute, distrugerea lor înseamnă un efort militar și material substanțial. Rezistența opusă de trupele care s-ar baza pe el ar produce pagube inamicului și ar întârzia cel puțin ofensiva acestuia. Experiența nefericită din prezent a războiului din Ucraina a reiterat importanța liniilor de fortificație.
Din păcate, există azi o alianță militară între Serbia, Belarus și Rusia. Ultimele manevre comune ale trupelor acestora pe teritoriul Serbiei au constat în organizarea unei traversări a Dunării în Banat, foarte aproape de vărsarea Carașului în aceasta, în vecinătatea frontierei cu România. Distrugerea fortificațiilor de către România, pe lângă enormele costuri, în opinia noastră, nu ar fi oportună. Pe lângă realizarea unui film documentar de către televiziunea română Timișoara, legat de această linie de fortificații, se organizează excursii pentru vizitarea acestora cu ghid. Un grup de voluntari a igienizat una lângă traseul de biciclete de pe malul canalului Bega, ce duce la frontiera cu Serbia, cicliștii putând astfel să o viziteze. Cea mai interesantă utilizare a dat-o un cetățean ceh, care, în clisura Dunării, lângă intersecția cu drumul ce urcă la Aibental Baia Nouă, sate de cehi din Banat, a construit un fel de culă cu destinația turistică, de pe terasa căreia putem admira defileul Dunării până la cazanele mari. Cazarea acum 10 ani avea un preț de 7 euro pe noapte, de persoană, dar panorama era neprețuită. Da, și cam asta a fost și prezentarea domnului Doru Gustaischi, căruia îi mulțumim pentru participarea sa virtuală. Da. Mulțumim domnului Doru Gustaischi încă o dată. Bun, deci dacă cineva are întrebări, vă rugăm. Deci noi am spus ce am avut de zis. Acum, dacă auditorul are ceva să ne întrebe. Da. S-a părut foarte interesant fotografia cu care de mapa de aceea cred că ar fi interesant de integrat turistic, mai ales că cazinul a fost renovat și va stărni cultura de vorbire. Cu Cazinoul este monument și are protecție. Acum trebuie discutat și treaba asta cu cei, în primul rând cu autoritățile. Dar trebuie pregătită o documentație clară pentru asta și depus și un studiu istoric și după aceea se va vedea. În principiu, da, se poate. Sigur că da. Dar trebuie să știm clar regimul juridic. Da? Cine este proprietarul? Proprietarul poate să fie primăria, poate să fie, nu știu, ISU, poate să fie... Deci sunt discuții. În principiu, dar... Toate au potențial, în principiu. Deci se poate face un plan, un proiect cu un circuit turistic. Se poate găsi o variantă prin care în cadrul unui, să zicem, unui poligon se poate crea un muzeu. Și practic de la acel muzeu se pot pleca cu tot felul de tururi ghidate. De pline. Adică nimeni nu vrea să, nu știu, să restaureze bateriile care sunt împrăștiate pe tot litoralul. Nu asta este ideea. Ideea, nu știu, pot fi marcate cu tot felul de inscripții pe ele, cu coduri QR, ca să înțeleagă lumea despre ce este vorba. Deci cele de pe coasta Atlanticului, fiecare obiectiv din perioada fascistă sau nazistă, da, are câte o descriere pe el. Da? Și scrie clar, este monument protejat. Nu vă atingeți, nu faceți nu știu ce, nu știu cum. Cele de pe litoralul românesc sunt pline de mizerie și de deșeuri și de gunoaie și de tot felul. Inclusiv, adică ce să zic, care au acces în ele sunt pline cu gunoi. Nu știu cum au ajuns oamenii acolo. Bine, oamenii ai străzii, celelalte pe care vi le-am prezentat, mai ales cele de la bateria Ovidiu, se pot găsi, adică noi am făcut imagini și poze, le-am documentat, se găsesc în prezent încă cutii din perioada sau care au rămas de la sovietici. Deci deci care au trecut prin Ungheni. Da? Ungheni era
să zicem, zona prin care se făceau tot felul de descărcări sau se aducea muniție din URSS. Deci, cam asta în principiu, da? Dar vă rog. O să întrebarea la un tur ghida, cel mai scurt tur ghida, de 400 de metri, pe Valea Așa. Așa. organizată de domnul Ceala, cred că îl cheamă, este condecorat la Muzeul de Arheologie. Cealara, da? Cred că da. Uh-huh. Găsiți cu siguranță pe site-ul Muzeului de Arheologie. Cu ce aș mai vrea să completez cele spuse de Dumitru este că ce putem noi face în calitate de specialiști este protecția juridică a acestor monumente și anume prin includerea lor în lista de monumente istorice, care le oferă o protecție juridică. Din punct de vedere a stopării degradării, această clasare ajută. Din punct de vedere a integrării acestora în peisajul turistic, este mai complicat. Cazematele astea totuși sunt în proprietatea cuiva și care pot sau nu să fie de acord cu ce planuri avem noi cu ele și chiar dacă sunt de acord, s-ar putea să nu fie dispuși să facă investițiile necesare pentru aceste acțiuni, pe care ni le dorim și noi până la urmă, dar este un pic mai complicat. Da, bine, aici trebuie clarificată și asta, situația juridică a unora dintre ele, pentru că cum a ajuns o cazemată care era cândva în proprietatea MAPN-ului, hai să zicem că după aceea a trecut cumva la autoritățile locale sau la ISU, da? Cum a ajuns în proprietate privată sau cum a ajuns un restaurant. Așa. Problema este că noi nu știm dacă ele mai sunt în proprietate publică sau nu, pentru că avem exemple de cazemate care erau ale primăriei, care fie au fost concesionate pe, nu știu, 20 de ani spre diversi operatori economici, fie au fost pur și simplu schimbate, adică, nu știu, evit să spun cumpărate, dar schimbate ca proprietari. Da. În perioada următoare, așa ca lucruri, dacă tot vorbim, planificate, sunt o publicație mai detaliată și mai amplă, care să includă nu doar litoralul românesc, dar inclusiv toate, sau nu toate, o mare parte din construcțiile militare care au fost construite în perioada secolului, adică în al doilea război mondial și imediat după. Și totodată, nu știu, să găsim o variantă prin care să identificăm cele mai valoroase obiective și să le propunem pentru clasare. Deci, oricum, demersul pe care îl avem astăzi este deja pentru o posibilă discuție cu cei care sunt proprietari și o mare parte din obiective, totuși, cred că sunt și în proprietatea MAPN-ului. Nu spun acum de cele care sunt de pe litoral. Poate sunt și altele prin țară, nu știu, zona. Mai este un alt aspect. Revin la ce ziceați dumneavoastră cu interogarea extrasului CF a unei anume teren pe care se află cazematele respective. Am făcut asta în câteva cazuri și partea interesantă este că ele de cele mai multe ori nu sunt trecute ca și construcții în cartea funciară. Da, pentru că au... Terenul este proprietatea cuiva, dar apare teren viran. Chiar dacă el are o construcție pe ea, Deci, pe el. din câte știu, ISU are un alt inventar. Da? Și acolo, la ei pot să apară. Dar ISU noi se n-am ocupă ajuns. mai mult cu adăposturi. Păi, astea erau un fel de adăposturi. Unele dintre ele erau trecute. Arhitectural acesta sunt fortificate. Da, Exact. Sunt fortificații civile. Probabil că festival și campaniile au fost cetate Exact. către ISU. da. Cel mai probabil. Am văzut la un moment dat la începutul prezentării că era trecut în testul de la mențiune numele. Ceva care e în udică. Eu vreau să știu dacă acesta face parte dintr-un demers academic sau
Eu finalizez acum un doctorat, dar este pe o altă perioadă. Arhitectura perioada socialistă din RSSM. Dar, deci, Asociația Bacu desfășoară activități care au ca scop, eu știu, elaborarea proiectelor pe diferite perioade. Deci noi lucrăm mai mult pe secolul 20 și avem mai multe perioade. Deci lucrăm mai mult pe patrimoniul socialist, include modernismul socialist, realismul socialist, dar în același timp lucrăm și pe patrimoniul militar. Deci, deocamdată nu face nici parte de niciun demers doctoral. Dar eu știu, cine știe, pe viitor. Da. La Chișinău. Da, pentru că se discută despre arhitectura socialistă în Republica Moldova. În fosta RSSM. Da? Mulțumesc. Excelent. Bun, deci dacă mai sunt întrebări. Da. Da, vă rog. Foarte interesant. Tot în Constanța. Ei au organizat vara aceasta tururi ghidate pentru turiști și pentru locuitorii Constanței, pentru ocupațiul industrial construit din portul Constanța. Se numesc Youth Initiative. Da. Am auzit, dar tot ce e posibil. Asta chiar ar ajuta pentru Da, cercetare. foarte bine. Cu cât mai mulți oameni care se ocupă de așa ceva, cu atât mai bine. Da, avem colegi care se ocupă cu patrimoniul în general și sunt câțiva care, din câte știu, Cazinoul Constanța a avut un statut a fost selectat ca o clădire din proiectul Seven Most Endangered Sites de la Europa Noastră. Și știu că a avut și un premiu, dar este și în proces de restaurare acum. Deci, practic, a avut în curând. Da. Deci, poate luăm legătura cu colegii și vedem ce se poate face cu acea baterie de acolo. Proiectate de domnul Saligny, de Angel Saligny. Și ei sunt o asociație din București, care au activități și în Constanța. Deci, Și sunt foarte activi. ca o paranteză, deci Asociația Bacu a mai desfășurat activități de cercetare pe mai multe perioade. Una dintre ele și cea mai importantă este modernismul socialist și în decursul anilor 2016-2000, inclusiv anul ăsta, s-au publicat peste 40 de volume. Deci, cărți și ghiduri de arhitectură care includ inventare cu obiective arhitecturale din perioada anilor 55-91 în tot fostul bloc socialist. Deci inclusiv România, Moldova, Bulgaria, Ungaria, fosta Iugoslavie, adică Germania sau partea de est a Germaniei, Polonia, țările Baltice, Asia Centrală, Rusia, Ucraina. Deci am fost peste tot și s-au documentat și toate obiectivele respective se găsesc într-o hartă și o bază de date care se numește socialismmodernism.com. Da? Și toate publicațiile respective sunt conectate la acea hartă. Deci cam asta este activitatea noastră și pe lângă obiectivele respective mai avem și alte proiecte pe care le facem. Dar ce mai vreau să spun că publicațiile respective și hărțile despre care am spus au fost create pentru a promova să zicem, respectivul domeniu de patrimoniu. Și multe dintre ele sunt deja incluse în lista monumentelor istorice. Unul dintre ele e Circul de Stat Chișinău, care în 2016 a fost depus dosarul de asociație și în 2022 a fost emis ordinul ministrului din Republica Moldova. Alt proiect este Hotelul Național, care tot așa a fost inclus sau a fost votat unanim
în ședința Consiliului Patrimoniului din Republica Moldova din Chișinău și un obiectiv care este tot așa depus pe clasare, dar încă nu s-a dat ordinul, dar a fost votat unanim în ședința Consiliului de Patrimoniu. În 2019 este Palatul Telefonelor din Cluj. Deci astea sunt cumva activitățile pe care le derulăm noi și pe lângă acestea mai sunt și alte proiecte conexe, cum ar fi Defense Architecture, mai avem SOC Monumental Art, care include doar obiective de artă monumentală, lucrări de mozaic, forme sculpturale, intrări în localități, fântâni arteziene și așa mai departe. Deci, cumva ele toate au legătură una cu alta, pentru că, de exemplu, arhitectura modernă a fost inspirată de foarte multe ori, să zicem, și din arhitectura militară. Da? Aici avem exemple, toată coasta Atlanticului este plină cu buncăre naziste. Da? Foarte mulți arhitecți s-au inspirat și de acolo. Deci, exact. Deci aici ajungem și la brutalism. Noi mai mult suntem axați pe modernismul socialist, dar acest curent în arhitectură include și, să zicem, estetici sau elemente din brutalism. Dar în partea de cercetare acestei perioade și pe la cetatea există un care de cercetători de la muzeul. Așa. Da. Este practic o completare a ceea ce Deci, faceți dumneavoastră. Noi pentru prima parte a proiectului Defense Architecture am colaborat cu colegii de la Institutul Național al Patrimoniului. Da? Deci, care de fapt au pregătit dosarul pentru clasare pentru Fortul 13. Da? Deci, practic, ce am arătat eu, exemple de dosar pentru a fi incluse în lista monumentelor istorice, multe dintre acestea au fost pregătite în colaborare, de exemplu cu Anca Filip, da? Care este membru sau lucrează la institut. Dar dosarele încă n-au fost depuse pentru că, în primul rând, noi putem să le clasăm, dar ce se întâmplă? Ele, de fapt, deja au fost clasate prin acea lucrare cu Fortul 13, pentru că ele au fost clasate ca zonă urbană. Da? Deci au fost incluse toate în listă. Da? Dar cel mai important a fost Fortul 13. Și acum pot fi incluse separat, dar sunt protejate ca și zona. Asta e ideea. Da? Da. De această clasificare tipologică pe care o propuneți dumneavoastră, eu mă întrebam dacă ea nu există în perspectivă militară, dacă nu există deja o clasificare. Noi considerăm că ar trebui să existe. Am căutat în materialul arhivistic clasificarea inițială, pentru că cel puțin la cele de al doilea război mondial, cum spuneam, noi avem planurile de la construcțiile efective, care erau adaptate exact locului unde urmau să fie construite. Dar pe lângă acestea există și niște construcții tip, care puteau fi amplasate oriunde. Au fost folosite în special la linia Carol și la linia FNB. Și mergând pe această idee, tind să cred că există niște construcții standardizate și pentru pentru construcțiile pe care noi le-am descris, numai că nu le-am găsit încă. De asta vă întrebam, și eu fac un studiu pe arhitectură militară, întâmplător fac pereți pe arhitectură militară, adică pe cazări, pe cazarmare. Okay. Asta face parte din fortificații și nu, unele sunt într-adevăr cazări, dar nu face obiectul studiului meu, dar vreau să știu ca fond de cercetare, ce anume, unde l-ați căutat? Astea au fost făcute din propunerile pe care le-am găsit în teren. Deci, nu, hărțile, planurile, unde le-ați căutat? Încă nu sunt planurile la ce? Cazematelor. Planurile cazematelor de al doilea război mondial, în care am pus... Nu al doilea război mondial. Ajungem și acolo. Okay. Sunt din arhive și planurile pentru lucrările pe care le-am deschis nu le-am găsit. Că altfel am fi folosit la ce arhivă v-ați adresat? La localități, la arhiva militară? La ce arhivă? Dosarele sunt de la SANIC. Nu știu ce e SANIC. Arhivele Naționale Centrale. Arhivele Naționale Arhivele Centrale. Civile. Păi și de ce nu ați face e în București arhiva militară?
Și există, deci nu mai știu în ce an, dar să vă spun, când s-a despărțit arma Geniu de construcțiile militare și din momentul ăla sunt doar, deci la Geniu, orice e arhivă pe Geniu, e doar despre cazemate, doar despre fortificații. Da și nu. Problema este că fondul la Geniu este imens și Da. un pic cam greu să treci prin tot materialul. Da, Sigur, mai dar este știți ce căutați. Mai este o variantă că obiectivele respective au fost create împreună cu specialiștii din Alianța Sovietică. Asta vă pot spune sigur că există la cercul militar manuale de cazemate, practic, sau de fortificații și sunt Da. în rusă. Și puteți Ok. să identificați pur și simplu proiectul tip, cum spuneți dumneavoastră. Ok. Unde ați spus că se pot găsi? La Biblioteca Militară se cheamă, la Cercul Militar Național e La biblioteca. Și da, pe fortificații e documentație, dar din nou vă spun, există un fond de Geniu la Deci- arhiva din București, care e Ce pe am- Diafilm. Ce am căutat noi până în prezent, deocamdată încă am găsit. Urmează. Ce am identificat, în schimb, sunt desene tehnice de la diverse, să le zic așa, fitting-uri de la aceste cazemate. Nu știu, uși blindate, sisteme de ventilație, chestii de genul. Deci, cu siguranță, dacă există desenele pentru aceste elemente, există și desenele pentru cazemate, dar nu le-am găsit încă. Eu vă spun unde e firesc ca ele să existe. Ok. Deci dacă nu le găsiți la arhiva militară, atunci puteți spune nu le-am găsit. Ca ele acolo trebuie să fie, în principiu. Iar fondurile de la 1930, sigur sunt declasificate. Adică Da, nu este problema de dacă sunt sau nu sunt, ci în cercetarea pe care am efectuat-o până acum, încă nu am ajuns la ele. nu e bine. Noi nu o să ne oprim aici. La un moment dat o să dăm de ele, dar momentan propunem această clasificare pe baza analizei din teren a structurilor. În momentul în care o să știm că cazemata 1.3 din propunerea noastră este tip 321, o să redenumim 321. Da, nu, vreau să mă înțelegeți corect ca demers. Eu nu vă reproșez nimic. Eu fac un demers paralel, similar. Ok. Vin din altă specializare și vă spun cum am abordat eu problema și am găsit mult mai mult de fortificații decât am găsit de cazări, care într-adevăr prezintă mai puțină importanță, să spunem așa, e mai puțin romanțată, nu știu. Fortificațiile sunt mai interesante, sunt mai atractive. Și din cauza asta, eu cred că o să găsiți și sprijinul necesar în partea de cercetare militară. Adică să dați un hint, să spuneți noi avem acest demers, cu oameni în teren, cu finanțări de publicații, cu tot ce faceți dumneavoastră, și avem nevoie de cercetarea de arhivă, care nu e ce faceți dumneavoastră, e ce fac ei. Ori în România acești oameni sunt, deci avem angajați să facă ceva, să facă cercetare de arhivă. Și ar trebui să vă adresați cu această lucrare, să primiți sprijinul, că eu cred că există. Sigur. Da, mulțumim de sugestie. Da. Este, da. Deci aici directorile care sunt siguri că au și documentații. Da. Poate există ceva despre dar mai departe, Da. iau special. Nu, de fapt, că pentru dumneavoastră, mobilitatea, Da, exact. perspectiva mai Da. Dar eu sunt personal pe directorul muzeului, erau foarte de directorul muzeului. Păi, da, o să ținem legătura atunci și vedem. Poate sunt bastante director la muzeul. În principiu suntem în contact cu specialiști de la Muzeul Militar, deci nu e asta o problemă. Da. Bun. Dacă nu mai sunt întrebări, vă poftim la protocol, avem acolo câte un suc și să ne uităm un pic la partea de expoziție pe care am pregătit-o.